Bună! Bună! Ce temă abordăm astăzi? Ce mă abordăm astăzi? Păi o să vin atunci când, nu știu, după cum simt și eu, cu temele din sesiuni, știi? Adică cazuri concrete, pentru că mă gândesc că poate ajută și pe alții. Și mă gândeam la o chestie, să abordăm toate variantele sau cât mai multe variante cu putință legate de singurătatea femeii, de ce rămân femeile singure. Procentul doamnelor cu care lucrez și sunt singure este foarte mare, adică cam 80-90% sunt singure. Mamă. Da. Cele care discută cu tine. Da, adică ori sunt singure, o să dau niște exemple, că de-aia să mergem un pic în concret, că poate fi și ceva diferit. Sunt persoane care n-au fost niciodată cu nimeni, unele dintre ele, da, adică n-au avut niciodată o relație. La modul, chiar mi-au spus, zice, măi, dar nu m-a invitat odată în oraș cineva. Da? Deci aici nu e despre că s-au separat sau, știi, înțelegi? Da. Sau că n-au rezistat în relații, că au avut nu știu câte căsătorii sau relații sau nu. Mai este cea de-a doua variantă. Pe mine asta prima nu că mă intrigă, să vedem ce se poate face, cum putem să sprijinim în sensul acesta, să înțeleagă fiecare în ce context se află. A doua situație e cea în care sunt în război cu partenerii. Asta e clasică. Este iar o dominantă, adică aceasta este o dominantă și a doua dominantă, pentru că sunt multe doamne care au divorțat și au rămas singure, cu copii. Da? Bun, am cunoscut femei care sunt deosebit de frumoase și deosebit de calde sau nu neapărat frumoase, dar niște doamne, niște elegante, niște finuțe, niște delicate, dacă vrei, și inteligente și cu bun simț și foarte, foarte frumoase și îmi spun, eu nu înțeleg ce se întâmplă, pur și simplu nu înțeleg. Și o bună parte dintre ele să știi că te ascultă de mult. Acum, hai să vedem ce duce către singurătate din punct de vedere divin, să dezbatem tema aceasta, dacă ți se pare ok. Da, sigur. Singurătatea femeii vine din iubirea lui Dumnezeu. Adică pune materia pe primul plan. Pune simțurile, satisfacțiile, plăcerile, siguranța, stabilitatea vieții, poziția socială, banul, materia. În momentul în care se pune materia pe primul plan, trebuie să fie oprit. Și este oprită în modul acesta pentru că e dureros pentru ea acest lucru. Da. Dacă o deranja altceva, îi dădea un bărbat, îi dădea un bețiv. Da, e numai despre atașamente. Concluzia mea asta este. Numai despre atașamente. Adică acolo unde suntem cel mai atașați avem nevoie de desprindere. Da. Și, Doamne, ce ar putea face concret? De exemplu, dau exemplu acestei doamne, e o sesiune pe care am avut-o astăzi și care mi-a zis că nu am fost niciodată cu niciun bărbat și nu e o femeie urâtă, să știi. Că s-ar lega de asta, ar zice că nu. Și foarte caldă, foarte blândă, mi-a plăcut foarte mult de dâns așa ca și totuși a zis că nu înțeleg. Nu s-a legat niciodată nimic. Este o problemă de energie. Energie subtilă. Știi ce mi s-a părut mie? Da, mie mi s-a părut că este foarte moale. Dar la ce mă refer moale? Să nu mă înțelegi greșit. Imaginați-vă o persoană care este în reluare. Da, e foarte delicată. Da, este, da. Ca să atragă. Deci a intrat pe strategia aceasta ca să atragă, să maximizeze șansele. Dar nu are energie. Energie subtilă. Energia subtilă e diferită de energia materiei. Este o energie strategică. Asta se obține numai când nu ne facem binele. Deci când nu ne vrem binele. Când facem bine ce vrea celălalt, când ne lăsăm folosiți, sau facem ce vrea celălalt, nu ce vrem noi. Atunci ne încărcăm cu energie. Când nu ne facem plăcerile, când nu căutăm ușorul, deci ei trebuie invers să facă. Și clipă de clipă, în fiecare situație de viață, să facă lucrul acesta. Adică să meargă pe jos, nu cu mașina, să nu stea jos, să stea în picioare. Nu face nici mișcare, nici... Să nu caută genul ușorul. acela. Da, comod, aș putea să spun. Cel puțin asta am dus
singur. Nu are energie și că din energia aceea se face un bărbat. Deci fără energia aceea subtilă nu se pot împlini visele oamenilor. Da, nu poate să-l creeze în realitatea ei cumva. N-are din ce? N-are Păi da, n-are baza. Adică și-au urmărit întotdeauna binele, plăcerile și în modul acesta ego-ul i-a crescut foarte mult. Bărbații simt chestia aceasta și fug. Deci au un scanner așa interior acolo. Da. Și imediat simt cum este femeia și fug de această femeie. Știi ce? Am observat o chestie. Mă uit la doamne așa, lucrând cu ele, îți dai seama, că sunt foarte triste. Și raportat la energia de tristețe, de deznădejde. Tot din aia, tot din coza. Da, e pe minus, știi? E pe minus. Da. Nu sacrificiu. Ei trebuie sacrificiu. Deci toată civilizația noastră ne-a învățat să fugim de efort, de... Da, corect. Doar să consumăm, să consumăm și să fim în competiție. Astea sunt primordiale în societatea asta. Da. Și, deci, operația prima se face să refuzi ușorul plăcutul care îți vine din viață, adică să nu mănânci plăcinta când treci pe lângă plăcintă, chestiile acestea. Și a doua operație este să oprești critica și judecata și să te înfrânezi de la mâncare. Da. Și știi ce le mai recomand eu? Să nu mai stai atât închis în casă. Da, bineînțeles. Să se antreneze într-o activitate pentru binele tuturor. Să se scoată din zona de confort și să meargă în grupuri. Sau să se strângă 2-3 și să ducă să strângă gunoiul în centrul orașului ca să le vadă toată lumea. Da, rana de umilință. Da. No, dar cine face asta? Doamne? Cine face asta? Dar să știi că nu e... Sau să se îmbrace ponosit și să se ducă să cerșească. Simplu. Da. Da. Eu sunt... le spun lucruri... E aceeași idee, de fapt, ce spun și eu, să se scoată din zona de confort. Pentru că dacă rămâi în zona de confort, înseamnă automat ego și înseamnă automat suferință, că te învârți în același cerc și n-are ce se întâmple, știi? În schimb, dacă te scoți din zona de confort, eu le recomand să facă voluntariat de multe ori, pentru că acolo ești pusă în... e adevărat, nu le-am zis. Fac un bine pentru mai mulți oameni și atunci se încărcă cu cantitate mai mare de energie. Nu doar, și nu doar că fac un bine, îl fac necondiționat. Asta le zic. Da. Te duci și faci voluntariat. Și, poate să fac o groază de chestii. Nu știu, eu le-am zis, vă știți că eu am dat cu motora la vecinii mei și când eram cu Maxi, asta am povestit-o, dacă vă amintiți. Strângeam sticlele, că lăsau sticle de apă. Și eu coboram la ultima stație unde stau. Și m-am obișnuit să-mi iau, dar îți spun, nu știu de ce, este o plăcere din a face asta. Adică am făcut-o din, nu știu, și din respect față de natură, că recunosc că nu-mi place când mă duc pe dealurile acelea de la mine și văd sumormane de gunoaie în unele zone. Nu prea au mai lăsat acum că a intervenit primăria, dar știi, omul își aruncă la poartă sau în spatele, în dosul grădinii. Da. Știi că mai așa de greu. Mai este o soluție frumoasă. Să cânte și să danseze. Chiar dacă nu le vede nimeni. Da, este foarte frumoasă ideea asta, pentru că își activează feminitatea. Fără feminitate nu poți să fii nu poți să atragi un bărbat. Asta este realitatea, fără feminitate. Sau să facă mâncare și să se ducă la oameni. La oamenii sărmani care nu au, sau la închisori. Da. Sau la tot felul de fundații, de asociații, de poți să faci o prăjitură și să duci acolo unde copii cu probleme, exact, care s-a abandonat sau mai știu. Deci trebuie să dea din ego acela. Cu cât va dea mai repede din ego, cu atât va veni bărbatul potrivit. Da. Și mă întreabă, am o doamnă care are, nu știu, vreo 58 și este foarte îngrijorată că, a avut mai mulți parteneri de-a lungul vieții și e foarte îngrijorată că nu mai stă nimeni cu ea și că nu înțelege de ce pleacă bărbații. Și aici aș vrea să punctez ceva. Și nu este singura doamnă, că am mai avut genul acesta și a făcut mai multe operații estetice. Și concluzia mea este că bărbații fug în primul rând pentru că este atașată. Sigur. Adică e atașată de corp, știi? Sigur.
Și văd că e primordial și prin sesiuni, pentru ea e primordială intimitatea. Cum? Adică cum să stăm așa? Cum? Că a dat Dumnezeu și asta. Dar nu e vorba doar despre asta. Iubirea e mult mai mult decât atât. Nici măcar asta e așa o bucățică din ceea ce înseamnă o relație cu cineva, știi? Când, în momentul în care nu vom mai căuta un succes exterior în viață, atunci va veni rezolvarea problemelor. Le e frică de bătrânețe, am văzut, știi, de singurătate. Așteaptă de la materie ca să-i facă fecii și eu nu poate să-i facă fecii niciodată. Da. Așteaptă din exterior, din păcate, și nu este evident ce... Iar chestia cu operațiile este gravă, pentru că divinul zice, aha, da, pui materia pe primul plan, mai stai deoparte. Așa face. Da, cred, și cred că e un fel de... E ca și când tu îi spune lui Dumnezeu, băi, faci o treabă foarte proastă, știi? Da, adică nu tu nu te pricepi, spun eu cum te vezi. Poate să fac mai bine, da, exact, control, Jesus. Doamne, iartă-ne și ne păzește, dar nu sunt de judecat. Știi ce se întâmplă acolo? Doamnele acestea fac asta dintr-o suferință. Am ajuns la concluzia că toate cele care merg în exces de înfrumusețare, da? Și culmea este că dacă te uiți la ele de fapt erau foarte frumoase înainte să facă intervențiile. Sigur. Însă sunt în neacceptare și am constatat după tot ce lucrez eu cu ele așa și toate tehnicile și toate metodele și tot dialogul pe care l-am, că de fapt în spate este o neîncredere în sine care declanșează și necredință cumva, știi? Că n-ai încredere nici în exterior, nici în tine, evident. Și atunci tot încerci tu să modifici, pentru că în spate, relația cu unul dintre părinți a fost complet deficitar. Sau poate chiar li s-a spus că nu sunt frumoase sau că nu sunt bune de nimic, sau îți spun că fac niște evaluări în întâlnirile pe care le am, știi, prin dialog. Și atunci, de fapt, e nevoie de împăcarea cu părinții, știi? De acceptarea a tot ceea ce au experimentat cu ei. Că ele continuă să demonstreze și la 50 de ani și la 60 de ani. Nu s-au oprit din a demonstra că sunt ok, că pot, că nu știu, sau știu ce au ele în cap acolo, știi, vor să demonstreze. Da. E foarte interesant. Da, și ce facem, deci așa, categoria aceasta și doamnele care sunt divorțate cu copii și rămân singure. Tot aia atacă bărbatul și nu îi se permite deloc să se atace bărbatul, pentru că îl atacă pe Creator, pe Dumnezeu în persoană, și specia umană, natura și universul. Deci asta este consecința, lanțul atacului asupra bărbatului. Da, păi este ca brusc și dur. E ca un joc de domino, știi, toate se destramă, știi, apeși o piesă și cad toate, așa una după alta, pentru că am văzut că lucrează progresiv divinul, știi, nu-ți dă una în cap din prima. Dar să fie mulțumite că primesc doar singurătate, că pot să primească boli de lungă durată. Da, corect. Unele au și singurătate și boli grave. Din cauza asta înseamnă că nu sunt dispuse să se schimbe. Asta înseamnă. Da, cu siguranță. Mai e ceva ce aș vrea să aduc la fileu. Mamele care creează niște bărbați prin copiii lor, prin băieții lor, care sunt complet irresponsabili la 30, la 40 de ani. Aici e despre mamă, e tot despre femeie, știi? Sigur. E despre mama care face în locul băiatului până devine bărbat și în momentul în care devine bărbat. Și am ajuns la concluzia, femeile acestea sunt foarte masculine, foarte masculine. Ele de fapt sunt tatăl și copilul devine femeie. Este o chestie foarte ciudată, pentru că sunt bărbați care rămân singuri. Adică mamele acestea vin la mine să facă sesiuni pentru copilul lor care are 35 de ani sau 30 de ani. Da, fiind feminin, nu mai vine nicio femeie să... Nu se poate. Trebuie să fie masculin. Da. Deci sau va veni una care e foarte masculină, care îl pisează ca mamă. Lucrurile astea trebuie învățate la școală și ei să înțeleagă când să-și asume, dar nu le învață nimeni. Nu. Cine ne-a învățat, Doamne, până nu m-am dat cu capul de toți pereții, n-am înțeles, dar e mare lucru să ajungi să înțelegi, să nu mai te duci acolo, că e suferința, nu o mai accesezi, cel puțin nu la nivelul prin care am trecut eu în trecutul meu. Știi? Că nu înțelegi cum funcționează. Mie mi se par excelent explicate în cărțile tale. Atât în ultima legată, nu la Rumi mă refer, la ce vor femeile, ce vor bărbații, și
secretul mulțumirii și fericirii, dar acolo sunt efectiv explicate cu punct și virgulă, pot să spun, cel puțin eu așa le-am perceput, toate aceste mecanisme divine, efectiv cum funcționează. Da. Da, te duci în critică, în judecată, în condamnare și îl etichetezi, adică spui că e prost, că nu îl duce capul, că e irresponsabil, că nu e în stare, că nu știu ce, toată energia aceea, cât un strat, până declanșează în bărbatul respectiv, ușor, energie de separare. De acolo sunt conflicte, certuri, și chiar se separă, divorțează pe bandă. Eu cred că am avut câteva sute în pandemia aceasta de femei care ori erau în pragul divorțului, ori tocmai divorțaseră. Da. Se schimbă paradigma cuplului, nu știu dacă ați observat și voi. Da, așa este. Complet așa. Și există și partea cealaltă foarte frumoasă, în care, cel puțin doamnele care vin la mine în tabără, în care înțeleg că e importantă feminitatea. Adică dacă te duci în feminitate se rezolvă foarte multe lucruri, nu doar la relația de cuplu, și în tine ca femeie, și vindecare fizică, și în relația cu copilul și cu părinții. Cel puțin astea sunt rezultatele pe care le observ eu la doamnele cu care lucrez. Și sunt de acord cu tine cu dansul și cu toate formele de creativitate. Pentru că decât să te duci în control prin a face, a decide, a acționa, da? Și control, care sunt masculine, în momentul în care te duci în creativitate, intri și în partea de sensibilitate, de mai multă blândețe, de bunătate, că asta e femeia, nu? Da. Și se cunoaște, se vede de la o poștă, fiecare unde se află. Nu, da, facem fiecare ce putem și trecem prin proces într-o viață, în 2, în 5. Îți mulțumesc frumos și pentru astăzi și să fie cu folos doamnelor care ne ascultă. Cu drag. Mai bine. La fel, la asemenea.